Anul acesta, sportiva legitimată la CSM Slatina, Lorena Ostase, a fost convocată în lotul tricolor de handbal, care a participat la campionatul mondial din Spania. După meciul cu Puerto Rico, în care româncele au obținut victoria, Lorena a fost declarată jucătoarea meciului. Prezentă la turneul Cupa Slatinei, sportiva a vorbit despre experiența sa de la mondiale. Ea mai are în palmares un titlu de campioană mondială cu echipa României de junioare în anul 2014. A fost o experiență inedită. Mă bucură că am putut juca, că am putut face față, nu cred că a fost asta problema. La un moment dat a fost și player of the match, mă bucur, mai ales cei de la Slatina m-au susținut și sperăm la un rezultat mai bun data viitoare, se poate. Până la reluarea meciurilor oficiale, Lorena și colegele sale vor participa la un nou turneu. A fost un joc colectiv, după mimica mea nu mă așteptam, bineînțeles, dar m-am bucurat foarte mult, am primit și multe mesaje de susținere. Urmează o vacanță după care? Da, acum am o recuperare activă, de aceea nici nu am jucat la acest turneu. Urmează vacanța de Crăciun 2 zile și apoi începem la turneul de la Vâlcea. După aceste jocuri amicale, CSM Slatina va susține primul meci din Liga Florilor pe 5 ianuarie, în deplasare cu CSM București.